Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Azi voi face o lectură specială pentru un eveniment astral special și anume Superluna în Berbec din data de 17 octombrie. Și aș vrea să facem o lectură pentru acest eveniment și să vedem ce va duce această superlună atât de importantă. Și haideți să vă dezvolt un pic și să vă spun de ce este atât de importantă. Păi, în primul rând, această superlună, dacă facem o reducere pitagorică, ne va ieși un 8. Da? 17 octombrie 2024, prin reducere pitagorică, ne va da o cifră 8, care este vibrația anului 2024, acestui an. Da? Tot anul 2024 se află sub incidența acestui număr, acestei vibrații cu numărul 8, care ne vorbește de karmă, ne vorbește de ambiție, de autoritate, de abundență, de putere, de reușită, dar un lucru foarte important, ne vorbește despre acea ordine cosmică. Ne vorbește de karmă, de destin, de puterea de a alege și de schimbări foarte importante care vin în viața noastră, a noastră tuturor. De asemenea, această superlună în Berbec vine cu acțiune, dar o acțiune foarte bine gândită. Nu vine, știm foarte bine, berbecii sunt, zodia Berbec este o zodie care aduce foarte multă energie, foarte multă pasiune, dar în același timp nu se grăbește și nu îi plac mediocritățile. Tocmai de aceea această superlună are această caracteristică în mod aparte, aceea de a nu ne lăsa purtați de impulsivitate și să încercăm să fim cât mai moderați, și iar lucrurile, situațiile, să le găsim o rezolvare și o soluție foarte bine gândită. Trebuie să vă mai spun un lucru important, dragilor. Tot în această perioadă, între 15 și 21 octombrie, are loc și o cruce cosmică, sau îi se mai spune cruce cardinală. De ce? Sunt implicate zodiile cardinale: Berbec, Rac, Balanță și Capricorn, zodia voastră. Asta trebuie să vă spun că nu va face decât să aducă o și mai multă, să mărească această cantitate de energie, așa că mulți dintre voi e posibil în această perioadă să, mai ales dacă aveți în cartea voastră astrală lună, Venus sau ascendentul una din aceste zodii, soarele probabil că mulți dintre voi îl aveți, da, în Capricorn, dar dacă aveți și luna, Venus sau ascendentul tot în Capricorn sau într-una din aceste zodii pe care le-am menționat mai înainte, lucrurile astea se vor amplifica și mai mult și veți fi, în această perioadă veți fi un pic mai irascibil decât în mod normal, nu prea veți vrea așa să comunicați foarte mult, cumva ego-ul vostru, mândria, orgoliul vostru va da un pic așa pe din afară și nu veți fi dispuși să faceți anumite compromisuri, poate nu veți fi dispuși să faceți un anumit dialog, da? Sau reconcilieri, poate în anumite situații. Așa că ar trebui să încercați să găsiți un echilibru și să încercați, cel puțin în această perioadă, să poate să evitați luarea deciziilor importante, să evitați zonele de conflict, tensiunile create. De ce? Pentru că, dragilor, și trebuie să vă spun aceste lucruri. Pe voi această superlună vă va aduce noutăți, poate în chestiuni legale, da? Care țin de lege, de autorități, dar poate aduce și tensiuni la locul de muncă sau în viața personală. Așa că, cumva, poate unii dintre voi chiar le-au avut, dar nu așa de intense cum se anunță că pot veni, că se pot intensifica. De asemenea, pot apăra șanse de a rezolva vechi conflicte. Da? Așa că luați-vă măsurile de precauție în așa fel încât faceți băi cu sare aromată în lavandă, în așa fel încât să vă
echilibrați această puternică energie care de multe ori ne afectează fără să ne dăm seama, dar cum bine știm, corpul uman are foarte multă apă, iar luna are o foarte mare influență, luna plină, cea normală, da? Mai ales când e o superlună, deja vorbim de ceva mult mai puternic. Dar știm că luna influențează mările și oceanele, da? Și apare acel fenomen de maree, da? Imaginați-vă că și pe noi ne afectează, dat fiind că corpul nostru uman are foarte multă apă în compoziția sa, dar ne afectează pe partea asta emoțională. Așa că în această perioadă între 15 și 21 octombrie, nu știu, puteți să fiți mai echilibrați dacă aveți la voi vreun cristal din obsidiană, din ametist, da, acesta este ametistul, de exemplu, da, această brățară, sper că se vede, este ametistul, sau obsidiană, da, care sau turmalină neagră, da, care vă poate proteja. Vă poate proteja și vă poate echilibra. Iar dacă nu aveți cristale, nu e problemă, poate dați prin casă în ziua aia, această perioadă, să dați cu bețișoare de salvie, da? Să afumați așa prin casă, să vă afumați poate și pe voi. Un aspect foarte important de asemenea trebuie să-l spun, îl mai zic eu așa din când în când prin lecturile mele, și anume că luna plină trebuie să... E o vorbă care zice, ai grijă ce-ți dorești de lună plină, pentru că s-ar putea să se întâmple. De ce? Pentru că luna trimite această energie. Doar că nu toată lumea o canalizează într-un mod pozitiv. Și o canalizează poate într-un mod negativ. De obicei se fac anumite ritualuri de lună plină. Nu este vina lunii, nu este vina acestui astru, este vina noastră, a celor care... impulsionați poate de diferite emoții și sentimente pe care le avem, poate în acel moment facem lucruri care mai târziu se pot, sigur, sunt regretate. Și atunci, pentru a evita aceste energii negative să ajungă la voi, cum v-am mai spus, ori cu aceste cristale, ori cu într-un săculeț micuț, un pic de sare mare, da, cu cristale cât mai mari, sau sare de Himalaya puse acolo în acest săculeț și ținut, purtat după voi. E un fel de scut energetic, în așa fel încât energiile negative să nu ajungă la voi și să fiți protejați în acest sens. Cum de asemenea și la casă puteți pune, da, pe la geam așa o dâră de sare și la intrare, în așa fel încât niciun fel de energie negativă să nu ajungă la voi în această perioadă. Cum de asemenea, e o perioadă foarte bună în a vă pune dorințe. Chiar în seara de 17, când luna este în toată splendoarea ei, această superlună, puteți aprinde o lumânare albă, o lumânare care ne vorbește de divinitate, de protecție, de lumină, de pace și liniște, și să vă scrieți pe o foaie de hârtie, poate pe una puteți să scrieți ceea ce vreți să dispară din viața voastră, ceea ce nu mai aveți nevoie, iar pe alta ceea ce voi doriți să manifestați universului, divinităților, divinității, fiecare în funcție de ce credință are, dar în așa fel încât dorința să fie ascultată, să vă fie auzită. Da? Deci nu vin doar cu această superlună, nu vine cu lucruri negative, da? Cum de asemenea, trebuie să vă spun că intuiția va fi mult mai accentuată. În afară de intuiție, claritatea mentală va fi mult mai accentuată. Vă veți da seama de multe lucruri. Cunoașterea de sine iar va fi un lucru important de luat în calcul. Și ce ar mai fi de spus, că conexiunea cu mediul, cu natura, e un factor iară important în a te încărca de energie pozitivă în această perioadă. Bun, dragilor, haideți să vedem ce ne spune acest oracol, ce vine această superlună pentru dragii mei din Capricorn. Și avem
Cătușe, dragilor dragi. Ia uite ce avem aici. Chiar avem aceasta cred că e un fel de brățară sau nu. Oricum, aceste pietre de aici, exact ametist. Da? Nu știu, poate în această perioadă ar trebui să portați culoarea violet, mov, în combinație posibil. Haideți să vedem. Deci, într-un trecut, poate nu foarte îndepărtat, ați avut așa o perioadă de blocaj, o perioadă în care ați simțit că stagnați sau poate chiar că dați înapoi. Și asta probabil a fost din cauza unor forțe exterioare, unor situații care poate nu depind de voi. Dar chiar dacă v-au incapacitat, ca să zic așa, să vă mișcați, voi, sau poate chiar dacă voi v-ați simțit fără putere de a acționa, fără putere de a face ceva, un fel de... ați pierdut controlul, ca să zic așa, poate vis-a-vis de o situație. Nu știu de ce, dar unii dintre voi nici în acest moment și în acest moment vă simțiți vulnerabili. Și asta e posibil, să simțiți că aveți nevoie de o libertate, simțiți că aveți nevoie de o schimbare, simțiți că există o instabilitate încă în viața voastră, dar cumva, nu știu, e posibil unii dintre voi efectiv parcă să nu găsiți în acest moment o cale. Simțiți nevoia de a fugi, efectiv, de a vă elibera de această situație care vă încorsetează, cred că de prea multă vreme. Și aș spune că unii dintre voi chiar ați trecut și poate încă treceți prin situații destul de abuzive. Trebuie să vă spun un lucru, dragilor. E posibil pentru unii dintre voi ca această superlună să accentueze toate aceste stări, așa cum bine v-am spus încă de la început. Tocmai de aceea, nu știu, cumva parcă sunteți atât de blocați încât parcă singurul lucru care v-a rămas este să așteptați. Să așteptați să se schimbe ceva. Doar că trebuie să vă spun că așteptarea poate nu e neapărat o soluție. Am vrut să mai scot o carte. Pentru că am vrut să văd ce soluție poate exista, pentru că voi treceți prin stări de anxietate, unii dintre voi. Sunteți destul de iritați. Am surprins o energie care, sincer să fiu, mă întristează, mi-aduce așa o stare de tristețe. Unii dintre voi chiar aveți probleme cu anxietatea, cu calmitatea, poate sunteți prea calmi, unii dintre voi. Unii dintre voi posibil să fi deprins chiar un tic nervos de-a lungul timpului. În schimb, am mai cerut o carte. Cum am mai spus, această superlună e posibil în această perioadă de aproape o săptămână, să amplifice un pic această anxietate, aceste stări destul de negative. Puteți folosi, dacă aveți, cum am mai spus, acest cristal de ametist, în așa fel încât să vă protejați, să nu accentueze mai mult aceste stări. Iar aici îmi vorbește foarte mult de familie, dragilor. Ar trebui unii dintre voi să aveți încredere că vă poate ajuta, că vă poate oferi protecție, că vă poate oferi afecțiune, posibil cineva din familia voastră. Nu specific cine, pentru că
fiecare adaptează în funcție de situația sa, dar trebuie să vă spun că aveți șansa ca cineva sau poate cineva din familia voastră încearcă să vă ofere acest suport de care voi aveți nevoie. Da? Este știți, ca și cum tribul este lângă tine, tribul tău. Adică nu ești singur, singură. Nu trebuie să treci singur, singură prin această situație care, cum v-am mai spus, efectiv simt această energie tristă. Unii dintre voi e posibil chiar să treceți prin o umilință. O situație în care undeva se abuzează foarte mult, poate de voi, de situația voastră. Trebuie să fiu sinceră cu voi și să vă spun că totuși, până acum cel puțin, am avut așa o energie super bună, dar dintr-o dată lucrul ăsta parcă se schimbă. Și simt efectiv foarte multă tristețe. Asta îmi transmit aceste cărți, foarte multă tristețe. Dar puteți cere ajutor, dragilor. Puteți cere ajutor, cei care se vor regăsi cu acest mesaj. Rugămintea mea, nu stați când nu puteți să faceți față unor anumite situații, unor anumite umilințe și unor anumite abuzuri. Cereți ajutor. Nu este nimic rușinos în asta. Este cum să spun eu, sunt lucruri pe care nu le putem scoate la capăt singuri, dar peste care putem trece dacă primim sprijinul altor persoane. Uneori al familiei, alteori al unui specialist, da? Persoane care și-au dedicat viața ca să poată să-i ajute pe alții când trec prin ceea ce unii dintre voi treceți. Eu sincer să fiu, sper să fiți cât mai puțini. Este ciudat că spun acest lucru, dar sper să fiți cât mai puțini în această situație. Și cărțile, atunci când îmi expun o anumită situație, o fac cu un scop bine determinat. Da? Se spune că în tarot și în cartomanție coincidențele nu există. Și vă spun de ce, pentru că, ia uite, avem un alt oracol care îmi vorbește, prima carte care îmi vorbește de codependență, îmi vorbește de posesiune, de control, de un blocaj emoțional, poate vis-a-vis de o adicție, poate unii dintre voi, poate chiar aveți o problemă, poate cu o anumită adicție. Haideți să vedem și alte cărți. Să știți că cineva se interesează de voi. Cineva vrea să știe de voi. E adevărat că puteți repara. Puteți repara această situație. Puteți ieși la suprafață. Dragilor, puteți obține ceva real, ceva sănătos în viața voastră. Deci o puteți face, dar aveți nevoie să munciți la acest lucru. Fie el o relație, fie ea o adicție de care trebuie să scăpați și care vă face rău. Aveți, unii dintre voi aveți poate sprijinul familiei. Îmi cer scuze. E ca și cum nu pot să vorbesc. Am momente când mie mi se pare că e un lucru important și chiar dacă nu o să am foarte multe vizualizări la acest, sau foarte mult interes, o să râdeți, dar mi-aș dori ca
această lectură să nu se potrivească la mulți dintre voi, o voi lăsa pentru că asta au rog cărțile să-mi transmită. Este cineva care are probleme, este cineva care se simte singur, este cineva care dintre voi care are nevoie de ajutor, care are nevoie de afecțiune, are nevoie de sprijin, pentru că puteți repara fie o relație, fie o conexiune, o puteți repara, dar trebuie să lucrați la acest lucru. Și puteți obține ceea ce pe voi vă interesează. Deci nu este ceva imposibil. Și există cineva care se interesează de voi. Există cineva care vrea să vă ajute să depășiți toate aceste lucruri care vă creează tot acest disconfort și toată această stare negativă. Să fiu cinstită, de când fac eu cel puțin lecturi publice aici pe canalul ăsta de YouTube, rar, cred că e a doua sau a treia oară când mi se întâmplă să am o lectură cu atâta profunzime și cu atâta tristețe, cu energie atât de tristă. Mesajul grădinii secrete pentru voi, dragilor, este acela de a vă transforma. A vă transforma și a răsări dincolo de orice situație și să scoți cea mai bună versiune a ta. Pentru că poți să o faci. Pentru că poți să o faci. Dar cum bine am văzut, într-adevăr trebuie voință foarte multă și trebuie să accepti sprijinul și suportul celor care într-adevăr le pasă de tine. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu trebuie să vă mulțumesc pentru prezența voastră și, ca un paradox, îmi doresc ca puțin dintre voi să se regăsească în această lectură sau nu, că poate cei care chiar aveți nevoie de aceste sfaturi, de această claritate mentală, m-aș bucura tare mult să vă ajute și să vă lumineze mintea, să vă lumineze sufletul și să vă dea puterea să mergeți înainte, pentru că sunt momente în care singur nu putem, dar ajutați de cine trebuie, putem să o scoatem la capăt. Dragilor, până la următoarele lecturi, așa cum am obișnuit, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă, multe gânduri bune și până data viitoare să fiți iubiți, dragilor.